Pariez că nu știai că oțetul poate face asta 1. Ți-a intrat o așchie în deget. 9 înțepa coacul. Pune puțină sare și oțet într-un pahar. Toarnă apă fierbinte, aproximativ 90 de grade Celsius. Ține degetul la înmuiat și așchia va ieși singură. 2. Dinții devin galbeni indiferent câte periezi. Toarnă apă călduță și oțet într-un bol. Înmoaie periuța în el, apoi adaugă sare și pastă de dinți. Continuă o perioadă și dinții vor deveni albi și strălucitori. 3. Când fierbi ouă, adaugă puțin oțet în apă. Coaja nu se va mai crăpa ușor, iar ouăle se vor decoji mult mai ușor. 4. Foarfecele nu mai taie bine? Pune sare și bicarbonat de sodiu într-un pahar. Adaugă oțet și lasă foarfecele la înmuiat. Scoate-le și usucă-le. Vor deveni ca noi. 5. Adaugă oțet și pastă de dinți într-un recipient cu pulverizator. Toarnă apă călduță și agită ușor. Pulverizează pe capacul oalei, iar grăsimea se va curăța imediat. 6. Grăsime arsă pe fundul digăii, presară sare, bicarbonat și detergent de vase. Întinde uniform și acoperă cu un șervețel. Toarnă oțet deasupra și lasă 20 de minute. Apoi șterge ușor. 7. Grăsime pe cutia hotei, pune detergent de vase, adaugă bicarbonat, toarnă oțet și lasă să se dizolve. Adaugă apă fierbinte, lasă 10 minute, apoi agită ușor. Totul va fi curat din nou. Apasă pe plus pentru partea a doua.